Dragilor, bine ați venit la un nou episod al podcastului Wines of Romania. Acest podcast este inspirat de programul național Deschidem vinul românesc, program național dezvoltat de Carrefour România. Deschidem vinul românesc, program inițiat de Carrefour România, susținător al producătorilor locali de vinuri din 2019. Astăzi am un invitat de seamă din toate punctele de vedere. Și este și o ocazie specială pentru că vorbim despre un vin care urmează a fi lansat în curând. Și nu vă zic mai multe înainte de a vi-l prezenta pe Valeriu Stoica. Îi place să-i se spună podgorean din Drăgășani. Mie îmi place să spun că este și proprietar, și fondator, și un familist desăvârșit, pentru că Andreea, fica lui și a lui Irinel, Cristiana Stoica, ați cunoscut-o deja, iar dacă nu ați făcut-o, vă invit să revedeți podcastul cu Andreea. În următoarele minute vom vorbi despre vin, vom vorbi despre Crama Vincis, despre tradiții, despre modernitate, despre frumos, dar mai ales despre vinul românesc. Valeriu, bine ai venit la Wines of Romania. Este o plăcută surpriză pentru mine, Marinela, să fiu la această emisiune a ta. Înclin să cred că atunci când e vorba de vinul românesc, gazda, adică Marinela, e cel puțin la fel de importantă ca invitatul, ori chiar mai importantă decât invitatul. În orice caz, eu cred că tu faci pentru vinul românesc mai mult decât mulți alți pretinși ambasadori ai vinului românesc. Ca urmare, sunt bucuros că în această ambianță plăcută putem să discutăm despre vinul românesc, despre această surpriză pe care o pregătim și pe care cei care iubesc vinul o să o deguste în curând. Îi spunem numele? Sau să mai fie un pic de tensiune? Eu zic că sunt oricum suficient de curioși, având în vedere că au văzut deja sticla pe masă, au văzut o sticlă nouă, o etichetă frumoasă, Marinela, cum ați obișnuit dacă tu le arăți sticla, eu o să le explic. Ia să stricăm aici puțin planurile colegilor noștri de la video. Cuve Valerius Alutus. Primul vin cu numele tău, Valeriu. Dacă îmi dai și mie sticla un pic, e primul vin cu numele meu și va fi singurul. Dar primul nu se referă la Valerius, primul se referă la Alutus. Pentru că, într-adevăr, această sintagmă primus, Alutus primus, este bine meritată. Marinela, tu știi secretele acestui vin. A fost o aventură de lungă durată. Unii ar spune că a fost o muncă îndelungată. Dar eu cred că atunci când munca e plăcută, ea este la fel de pasionantă ca o aventură. Munca plăcută este o călătorie. Și aici este o călătorie de 5 ani. Dacă mă gândesc la cei care au făcut soiul de viță de vie Alutus, e o călătorie de câteva decenii. Cum a început această călătorie? Cum știi și cum probabil că știu și cei care ne urmăresc, la Drăgășani au fost pasionați de viță de vie și de vin, cercetători, care au creat câteva soiuri care astăzi sunt bine cunoscute în România și nu numai în România. Crâmpoșia selecționată este primul vin creat la această stațiune de cercetare din Drăgășani și are și o poveste frumoasă, pentru că e un copil din flori. Crâmpoșia selecționată este rezultatul vechii cărlogance, tradiționala crâmpoșie, și un părinte necunoscut. A fost o încrucișare deschisă, se spune. Dar tot acolo, la Drăgășani, s-au mai creat încă 2 soiuri de viță de vie, din care s-au făcut vinuri foarte bune, Necu de Drăgășani și Novac, vinuri roșii. La acea stațiune de cercetări a mai fost creat un soi de viță de vie care se pierduse aproape. Era aproape o legendă când vorbeam cu
vechii și pasionați cercetători de la stațiune, care acum sunt pensionari, ei îmi spuneau că pe lângă Necule Drăgășan, pe lângă Crâmpoșie selecționată și pe lângă Novac, mai există un soi, Alutus, dar care nu s-a mai cultivat. Câțiva ani am crezut că e o simplă legendă. Dar m-am dus după aceea la stațiune împreună cu un foarte bun și harnic colaborator al meu, domnul Gheorghe Alexandru, și am descoperit că mai există câteva vițe de vie din acest soi. Și atunci a început marea aventură în urmă cu 5 ani. Am altoit în verde cele câteva mlădițe luate de la stațiunea de cercetări, pe butuși de Cabernet Sauvignon, și la sfârșit, când s-au cules strugurii, am făcut și vin, câteva sticle de vin. Am vrut să vedem cum este. Și dacă îți mai amintești, ai fost una dintre primele degustătoare ale celor câțiva stropi de vin din licoarea aceasta rară. Și ai spus, are un potențial extraordinar acest vin. Și atunci, încurajat și de tine și de câțiva buni cunoscători de vin, între care mă număr și eu, am extins altoirea în verde pe o jumătate de hectar, iar din această jumătate de hectar am făcut prima producție de 2200 de sticle. Este o producție rară, o ediție specială, îi spunem din cauza aceasta Alutus Primus, pentru că este prima producție de vin pe care o punem pe piață din Alutus. Iar Alutus este un soi unic în lume, nu mai e plantat nicăieri, nicio altă podgorie, niciun alt domeniu din România și din lume, așa încât merită denumirea Alutus Primus. De ce Cuvée Valerius? Pentru că anul ăsta am împlinit 70 de ani. Mulți înainte. Îmi place să mă gândesc că sunt părinte și bunic, mai adopt din când în când copii, să nu intrăm în amănunte, dar îmi place să adopt în continuare copii, la care țin foarte mult. Și echipa Avincis a spus că e bine să dea acestui vin numele Valerius, adică numele meu, cu ocazia împlinirii acestei vârste de tinerețe. Cum am spus și altă dată, sunt pregătit ca împreună cu tine să facem promovarea vinului românesc încă 70 de ani de aici înainte. Dar pe etichetă mai vedeți că există câteva semne. Mai întâi Avincis. Marinela știe ce înseamnă Avincis, dar pentru cei care ne urmăresc e bine să decriptăm termenul. A vine de la Andreea, fiica mea, Andrei, primul meu nepot, Alexandru, al doilea nepot, V vine chiar de la Valerius din acest cuvée care figurează pe etichetă, e simplu de unde vine. Vin e un termen bine cunoscut de toată lumea și Cis, Cristiana Ietnel Stoica. De ce ea are dreptul la toate inițialele numelui, soția mea? Pentru că ea e moștenitoarea acestui domeniu care se cheamă domeniul Vila Dobrușa, Crama Avincis. Iar aici avem această pictogramă care este imaginea stilizată a Cramei Avincis. Cine a fost acolo, și Marinela a fost, știe că e una dintre cele mai frumoase crame din Europa. E o capodopere de arhitectură, tot domeniul este o capodopere de arhitectură. O datorăm această capodoperă arhitectului Alexandru Beldiman, unul dintre cei mai buni arhitecți din România. Și pe etichetă avem imagini care trimit și la vin, și la frumusețea domeniului, și la culorile care, mai ales toamna, ni se arată în toată splendoarea lor. Dar eu cred că aici, dragă Marinela, dincolo de sticlă, de vin, de istoria domeniului Avincis, ar trebui să avem și avem un pahar și aici. Cred că nu există în România un analist al vinului mai bun ca tine. Se spune analiză organoleptică, e un termen prețios. Doamne, să vedem ce simțim. Ia să vedem ce simțim, Marinela, văzând vinul. Reașez aici eticheta asta frumoasă ca să nu mă certe colegii, nu dată că am stricat aici. Da, sigur că da, eticheta e importantă. Eu am făcut acest aranjament. Înainte de a-l degusta cu mare bucurie și entuziasm, recunosc că am făcut-o mai devreme. Prima dată l-am degustat Alutusul din această recoltă, în urmă cu o lună de zile la Cramă,
Și deja a fost o... Hai să ne așezăm, pentru că este un vin care are foarte multe de spus. Redegustându-l acum după o lună și un pic, deja a evoluat foarte, foarte mult la Iar peste sticlă. câțiva ani cum va fi, Marina? Dar nu cred că îl vei mai avea acest vin peste câțiva ani. Cu siguranță Am să păstrez pentru tine câteva sticle. E o promisiune aici, toată lumea ne aude, ne ascultă. Dacă această ediție este Alutus Primus, următoarea? Numele nu se va schimba. Ok. Și nu se va schimba pentru că Primus trimite nu numai la faptul că e prima ediție, trimite și la faptul că este singurul vin Alutus din România și din lume în acest moment. Și dacă vor mai fi altele, și sper că această viță de vie se va răspândi în România și în lume, să se știe că este primul Alutus din toate edițiile și din toate cramele care vor avea acest vin. Și eu cred că acest vin are puterea să concureze Cabernet Sauvignon, să fie cel mai plantat soi de viță de vie de struguri roșii din întreaga lume peste 20-30 de ani. Să vedem ce se va întâmpla. O să întreacă Cabernet Sauvignon. Valeriu, cu asemenea descriere, cu asemenea prezentare, cu asemenea anticipare, cu asemenea, anticipare, aproape că nici nu mai are sens degustarea pe care urmează noi să o... Nu, Marinela, degustarea e o operă de artă în sine și ca urmare nu poate înlocui nimic. Iar când e făcută de tine, atunci chiar că nu există concurenți. Ia să vedem ce ne spui. Deja este o degustare atunci când îi mirosim, pentru că este atât de expresiv, atât de generos. N-ai început cu vânzul. Nu, n-am văzut, ne vedem unul pe celălalt acum. Dacă vrei culoarea să o analizăm, cred că ar fi mai propice, mai oportun un spațiu cu mai mult alb, așa cum ne învață manualele, să zic, de degustare. Dar având în vedere atmosfera asta atât de caldă, atât de primitoare, și mai ales mirosul atât de pătrunzător și de învăluitor, încât aproape că ia atenția de la totuși profunzimea culorii este intens. Marii pictori, să mă refer și la cei români, de exemplu Petrașcu, care folosește tușe groase și în care culoarea pare să fie, cum să spun, ea coboară în adâncuri până în centrul pământului. Dar de unde vine această culoare e așa profundă ca și cum ar fi tușele de pictură ale lui Pătrașcu. Dar există și o explicație. Da, important. Culoarea acestui vin se datorează, cred eu, în bună măsură soiului Saperavi. Ce zici? Acum trebuie să facem și puțină genealogie, nu? Am trișat un pic, l-am gustat înainte, Valeriu. Sper că nu te superi. Nu e niciun triș aici. Este o curiozitate firească pe care cred că toți o au. Noi suntem priviți că avem pahar plin pe masă. Dacă ai vorbit de genealogie, trebuie să fim drepți și să spunem că e vorba de o încrucișare de data aceasta închisă. Avem doi părinți cunoscuți, Băbească Neagră și Saperavi. Să nu punem în umbră acest soi de viță de vie vechi românesc, Băbească Neagră. Cu siguranță, dar culoarea... Chiar dacă singură Băbească Neagră n-ar putea intra în competiție cu marile vinuri din lume. Dar e totuși un soi, pe de-o parte prefiloxeric, am reușit să salvăm, și chiar dacă facem vin doar din Băbească Neagră, are putere și savoare. Numele spune ceva despre puterea și savoarea vinului făcut din Băbească Neagră. E adevărat însă că, dacă ne gândim la Saperavi, avem o istorie în spate de mii de ani. Toată vița de vie are istorie în spate de mii de ani, dar nu știm, nu au fost istorici care să vorbească despre ea. Despre Saperavi se vorbește de multă vreme, iar legenda spune chiar că este vița de vie pe care noi a plantat-o după potop și când a ajuns pe muntele Ararat a acostat cu arca și primul lucru pe care l-a făcut, n-a luat nici mărul, nici părul, a luat vița de vie și a plantat-o. Se spune că vița aia plantată de noi este Saperavi. Bun, ceea ce spui tu e adevărat, profunzimea culorii vine de la Saperavi, dar și de la Băbească Neagră. Eu zic că Băbească Neagră, în cazul acestui vin,
cu siguranță vom avea parte de o explozie de experiențe de la an la an, pentru că este ceva nemai întâlnit în România, alutus, în cazul producției de vin. Băbeasca neagră vine cu partea de duioșie, partea de eleganță. De experiență. Și de experiență. Nu că n-ar avea Saperavi. Saperavi îl văd mai ușor abrupt, ușor invadent. Băbeasca mai echilibrează intensitatea Saperaviului. Este secretul acestei vițe de vie și secretul structurii și secretul vinului. Pentru că din acest mariaj totdeauna rezultă un copil care are calități de ambii părinți. Și Alutus, adică numele râului Ol care trece pe lângă crama noastră, Alutus este un copil care a luat cei mai buni și de la Saperavi și de la Băbeasca neagră. Ceea ce nu e ușor. Mă ți-aduce aminte ce ți-am zis când am început să povestim de potențialul soiului? Că are un potențial atât de mare, dovedit de altfel prin rezultatul acestui vin, încât va fi deseori pus în paralel cu Negru de Drăgășani. Pentru că Negru de Drăgășani astăzi reprezintă un brand, nu doar un vin bun, nu doar un soi extraordinar, lăudat la nivel internațional, nu doar în România, iar Alutus este acolo cu prima recoltă. Și mai trebuie spus ceva care e foarte important. Multă vreme, singurul vin roșu românesc credibil în lume a fost Feteasca neagră. Rămâne și în continuare un soi de viță de vie și un vin care se bucură și trebuie să se bucure în continuare de mare prețuire. Dar era singur. Nu poți să faci mare lucru fiind de unul singur. Când s-a adăugat Negru de Drăgășani, forța de seducție a vinului roșu românesc a crescut. Pentru că n-a fost doar Feteasca neagră, a venit și Negru de Drăgășani. Ei bine, această forță de seducție a vinului roșu românesc va crește pentru că, așa cum îmi place mie să spun, avem o triadă de aur a vinului roșu românesc. Alutus, Negru de Drăgășani și Feteasca neagră. Va fi mai ușor pe piața internațională să afirmăm vinurile roșii românești, spunând avem nu numai Feteasca neagră, avem și Negru de Drăgășani, avem și Alutus acum. Mai e ceva care e important. Și Negru de Drăgășani și Alutus sunt două soiuri de viță de vie care au mare stabilitate în ceea ce privește producția de la an la an. Vintajurile nu sunt atât de variabile cum sunt la alte soiuri de viță de vie. E o stabilitate a viței de vie. Mai trebuie ca enologii să profite de stabilitate care este în struguri și să creeze ei după aceea o nouă stabilitate a vinului. Și e mult mai ușor la acest vin ca și la Negru de Drăgășani și eu cred că în timp vom reuși să creăm prin Alutus un steag al vinului roșii românești. Deja am început. Și acum să vedem olfactiv ce simt Marinela. Ziceam mai devreme, olfactiv este prima poartă pe care o deschide atunci când ne apropiem din punct de vedere al degustării de acest vin. Este, cum ziceam, generos, dar și foarte diversificat atunci când vine vorba de... E o amplă paletă olfactivă, Iată. dar tu ești o rafinată degustătoare și un receptacul olfactiv atât de fin cum puține sunt în lume. Ce decelezi tu în această largă paletă olfactivă a acestui vin? Primul lucru care mi-a venit în minte și îl regăsesc în mod constant, chiar dacă începe să evolueze în pahar și să etaleze arome diferite față de primele, atunci când le-am pus în pahar, notele de ciocolată. Sunt primele care mi-au venit în minte. Notele de fructe negre mai degrabă decât roșii, coapte, gemuri, inclusiv notele de dulceață de trandafiri roșii. Zona iarăși de ușor de tabac, de note lemnoase, de piele. Marinela, iartă-mă, tu spui o poezie acum sau vorbești despre vin? M-ai provocat, Valeriu, iar eu răspund.
E un răspuns pe măsura ta și pe măsura vinului. Pentru că atunci când vorbim despre vin, dacă vinul într-adevăr e bun, vorbele se transformă în poezie. E ușor să descrii un vin bun, Valeriu. Da. Dacă ai și experiența de gustării. Înainte de a continua, vreau să închin acest pahar în cinstea ta, familiei și a tuturor celor care au făcut posibil ca astăzi să avem în pahar acest vin extraordinar. Dacă îmi dai voie, aș vrea să spun cine sunt cei care au lucrat pentru acest vin. Am vorbit de Gheorghe Alexandru, este primul viticultor în domeniul Vila Dobroșa Crama Vincis. Cu el am început să refacem suprafața viticolă pe dealul Dobroșa și în continuare el este colaboratorul nostru și îi sunt îndatorat pentru că, iată, sunt ani buni de când lucrăm împreună din 2008 până astăzi, sunt 15 ani, chiar dacă el este pensionar, e în continuare colaboratorul nostru și sunt îndatorat pentru tot ce a făcut acolo. Apoi este vorba de Andrei Bărăgan, care e directorul punctului de lucru la Vila Dobrușa, Crama Vincis, pe dealul Dobrușa, și el a administrat, ca să zic așa, aventura acestui vin împreună cu mine. Au fost însă și câțiva oameni fără de care nu se putea face treabă. E vorba de viticultori. În primul rând e vorba de Alin Bălăban, care a îngrijit această viță de vie din momentul în care a făcut primele experimente și până când am lansat acest vin și se ocupă în continuare. Acum avem 5 hectare și jumătate de alutus pe domeniul nostru. Nu putem să uităm enologul Andreea Privitali și pivnicerul Sorin Calea. Această echipă merită recunoștință din partea iubitorilor de vin, pentru că fără ei și fără mine n-ar fi putut să deguste acest vin. Și eu însumi sunt mirat de fiecare dată când degust vinul ăsta, și asta o fac de la acea primă sticlă de care vorbeam, de cei câțiva butuți de viță de vie, eu rămân mereu mirat de surprizele pe care le oferă vinul ăsta. Nu numai vizuale, nu numai olfactive, nu numai gustative, ci și emoționale. Ai un sentiment ca și cum cobori în timp până la Arca lui Noe. Atât de frumos ai vorbit, ca de obicei, Valeriu. Tu întotdeauna vorbești frumos și cu vorbe alese. Mi-aducem aminte. Vinul mă inspiră. Acum ar putea să fie cineva care să-mi atragă atenția că și tu inspiri. Dar cum spuneam mai devreme, te-am adoptat, ești fiica mea și mă inspir la fel de mult cum mă inspiră fiica mea, Andreea. Adică, cum vorbeam noi mai devreme, trebuie să ai întotdeauna un contradictoriu legitim. Și ceea ce îmi place la fiica mea, Andreea, și la tine, care ești fiica mea adoptivă, e că nu sunteți mereu de acord cu mine. Adică că de cele mai multe ori nu sunteți de acord cu mine. Deci te rog să mă contradici în continuare. Vreau să adaug faptul că am avut oportunitatea să gust strugurii înainte să fie culeși anul acesta. Și degustând sau redegustând vinul acum, găsesc o plăcută sinergie, o plăcută comunicare între gustul strugurilor și gustul vinului. Vă reamintesc că sunt doar 2229 de sticle. Din această primă ediție. Din această primă ediție și am citit acolo undeva că este sticla 179. Nu știu ce s-a întâmplat cu celelalte 100 și ceva de sticle. Le-am băut singur, fără să spun nimănui. Așadar, cel mai probabil sunt mai puțin de 2000 de sticle. Și am înțeles că o parte dintre ele vor fi păstrate la Crama, așadar nu știu câte sticle mai rămân. Ți-am promis 3. Mai devreme spuneai, Marinela, că ai gustat strugurii înainte de a se face vinificarea lor. Nu vând castraveți grădinarului, pentru că nu am talentul tău de somelier și de degustator de vinuri, dar știm bine din cărți că sunt 3 categorii de arome în vin. Aromele primare, care vin din struguri, aromele secundare, care vin din procesul de vinificație, și aromele terțiare, care vin din învechire. Într-adevăr, în acest vin, aromele primare, cele care vin din struguri, sunt foarte prezente și eu cred că e bine să fie așa, pentru că
și aromele secundare și cele terțiare, îmbogățesc paleta olfactivă, îmbogățesc paleta gustativă, dar niciodată nu trebuie să sacrifice aromele primare. În momentul în care dispar aromele din struguri, înseamnă că nu mai bem vin. Marele talent al enologului este să știe să păstreze aromele primare, adăugând și îmbogățind aromele secundare, cele terțiare, trebuie să îmbogățească, nu să sacrifice. Ele nu ucid. Din păcate, nu de puțin ori am gustat vinuri în care aromele secundare și terțiare erau ca niște criminali care își ucidau părintele, adică ucideau strugurile. Cred că arta enologului este să creeze acest echilibru între aromele care vin din struguri și care sunt cele mai importante și aromele care se adaugă. Aromele adăugate, cele secundare și terțiare, trebuie să dea complexitate vinului, dar nu să ucidă ceea ce este mai important, adică aromele și gustul strugurilor. Valeriu, având în vedere că podcastul nostru nu durează 3 zile și 3 nopți, cât ar merita cu tine, să stăm să povestim nu doar despre alutus, dar despre vin în general. Nu pot să nu te întreb, unde ai dobândit acest limbaj atât de poetic, atât de frumos atunci când vine vorba de vin de data aceasta? Păi, Marinela, ai pus cuvântul poetic. Păi limbajul ăsta vine din poezie. Dacă urmărești istoria vorbelor mele despre vin, o să observ că de câteva ori am mărturisit că eu am început să iubesc vinul fără să-l cunosc. Am început să iubesc vinul citind poezie. Am ajuns la vin prin poezie. De când eram copil, am avut această sensibilitate pe care mi-au cultivat-o în primul rând tatăl meu, după aceea câțiva profesori, și citind poezia am ajuns la poezia despre vin. Și acum tu știi bine că sunt 2 mari subiecte în poezia lumii. Dragostea și vinul. Și de fapt cel mai mare subiect este dragostea împreună cu vinul, când se asociază iubirea și vinul. De la persani și până astăzi, și de fapt nu, de la romani, nu de la persani, de la romani și chiar de la greci, dacă ne gândim la Safo, de la greci și până astăzi, sentimentele cele mai puternice care au creat poezie foarte frumoasă au fost generate de iubire și de vin. După aceea m-am întrebat, Doamne, de ce ori fi scriem poeții ăștia despre iubire și despre vin? Cu iubirea m-am lămurit mai devreme. După aceea am început să mă rămân și cu vinul, când prima mea experiență cu adevărat revelatoare a fost în 1990, când am făcut prima călătorie în Franța. Eu băusem vin în România. Când am plecat în Franța aveam 37 de ani. Băusem vin de toate soiurile și mai ales vestitele vinuri numite de buturuga. Și toți cei care făceau vinurile de buturugă erau foarte mândri. Mergând în Franța, în 1990, am descoperit că toată poezia despre vin avea un temei real. Adică nu era doar simplă imaginație, simplă inspirație, era un obiect care genera inspirația și imaginația. Și atunci am văzut că înainte de a vorbi de forța estetică a poeziei, există o forță estetică a vinului. Pentru că vinul este un produs estetic, e o operă de artă. Dacă e făcut ca o operă de artă și dacă există creatori care să facă din vin o operă de artă. Și atunci, încet, încet, am început să descoper limbajul vinului distinct de limbajul poeziei. Pentru că vinul este un personaj despre care poeții vorbesc. Am început să cunosc personajul despre care poeții vorbesc. Acum despre vin vorbesc și prozatorii. Ar fi suficient să mă refer la Satoveanu, care este unul dintre cei mai mari prozatori despre vin. Da? Să nu-i lăsăm pe cei care ne ascultă prizonierii literaturii, să ne întoarcem la ceea ce vedem și simțim în acest pahar. Nu mi-ai spus despre gust nimic. Înainte să spun despre gust, cât timp reușești să petreci în activitatea de familie dedicată vinului? Procentual? Sau ca intensitate?
Ca intens, cu siguranță maxim. Ca intensitate 120%. Iată. Ca timp procentual, mai puțin de jumătate din activitățile mele. Dar intensitatea acoperă restul și depășește. Unde vezi A Vincis peste 50 de ani? În categoria vinurilor care sunt cu adevărat creații artistice, creații estetice, cunoscute nu doar în România, cunoscute în Europa și în lume. Pentru că nu e vorba doar de mândria de a fi podgorean pe dealul Dobrușa. E vorba de mândria de a fi român. Eu cred că vinul este un element de identitate națională. Și eu cred că avem datoria să facem vinuri bune și să le promovăm, pentru că ne promovăm pe noi cu ceea ce avem mai bun ca români. Și cred că e o datorie pentru toți podgorenii, pentru toți cei care iubesc vinul, pentru jurnaliștii de vin, pentru somelieri, pentru cei care scriu despre vin. Și sper că peste 50 de ani nu doar vinurile A Vincis, vinurile românești vor fi acolo unde teroarul le ajută să fie. Dacă mai urmărim Marinela, eu spun tot timpul că șansa României este să facă vinuri de teroar, nu vinuri varietale. Dacă ne gândim că în lume vinurile de teroar sunt cele mai cunoscute și cele care sunt apreciate la cele mai înalte cote, trebuie să vedem că România are acest mare avantaj, ca și Franța, ca și Italia, mai mult decât Spania, mai mult decât Portugalia. România are podgorii de mii de ani, ceea ce înseamnă că teroarul este un avantaj extraordinar de important pentru România. Noi nu suntem o țară care vine de nicăieri în lumea vinului. Nu suntem nici Noua Zeelandă, nici Australia, nici California. Avem rădăcini care coboară în timp mii de ani. Ăsta este marele nostru atu. Dacă îl valorificăm, vom ajunge acolo unde merităm să fim. Este vinul românesc un brand de țară? Este un brand de țară pentru puținii cunoscători ai vinului românesc. Avem nevoie ca vinul să fie un brand de țară pentru toți cei care beau vin, care apreciază vinul, și mai avem un drum de străbătut până acolo. Dar cu oameni ca tine, Marinela, și cu emisiuni cum este asta pe care o facem acum, suntem pe drumul cel bun. Ce lipsește vinului românesc? Vinul românesc nu îi lipsește nimic, îi lipsește altceva. Adică în sine, în acest pahar, vinul românesc are tot ce îi trebuie ca să fie recunoscut ca unul dintre cele mai bune vinuri din lume. Și nu mă refer doar la Alutus, mă refer la multe vinuri românești. Ce ne lipsește este o schimbare a proporției între vinurile cu denumire de origine controlată sau cel puțin cu denumire de regiune, IE, și vinurile care nu au niciun fel de marcă. Adică în România, în momentul de față, avem jumătate din vinuri care sunt produse din hibrizi, deci n-au cum să fie luate în calcul pe piața internațională sau pentru degustătorii de vin. Din restul de 50%, doar jumătate au denumire de origine controlată sau IE, iar dacă ne gândim că în Germania, de exemplu, aproape 100% se produc vinuri de origine controlată, deci IE-ul e o foarte 1%, nu știu când este, și deci mai rămân mai puțin de 1% vise de vie care nu pot fi catalogate nici cu denumire controlată, nici cu IE. Când vom ajunge ca Germania, sub aspectul acestei calificări a vițelor de vie, păi vom fi de 10 ori mai sus decât Germania, pentru că Germania are calificări, dar nu are vin. Noi avem vin, dar nu avem calificări. Mi-a plăcut ce ai zis, când vom ajunge, pentru că vom ajunge. Vom ajunge, da, vom ajunge. Și reține ce am zis, Germania are calificări, dar nu are vin, noi avem vin, dar avem calificări. Cum avea calificări, întrucât avem și vin, vom fi foarte departe. Doamne ajută! Așa să fie exact cum zici tu, Valeriu. Musai să vedem și din punct de vedere gustativ cum este acolo acest vin, că nu pare că nu am scăpare astăzi, da. Și nici nu vreau să am scăpare, chiar este o bucurie descoperirea sau redescoperirea acestui vin. În primul rând, o minunată coerență între miros și gust, ceea ce promite la miros, regăsim la gust, dar și mai mult, pentru că este
se deschide deja în pahar. Paharul deja are o formă frumoasă, cu cât este mai amplu, cu atât reușește să se exprime și mai mult, pentru că are, ce spune acest vin, o structură amplă, taninurile sunt mătăsoase, chiar dacă sprintene fiind încă la început de drum acest vin, cum ziceam, este încă tânăr, având de vedere momentul de consum, și ceea ce personal apreciez foarte mult, versatilitatea lui. Și anume, putem să ne bucurăm fie într-o după-amiază plăcută, cum suntem acum, fie la cină, dar îl văd foarte bine și pentru o seară lungă alături de oameni faini, pentru că te invită la dialog acest vin. Pentru că e armonios, echilibrat, e catifelat, e Două plăcut. cuvinte mă bucură, Marinela, din ce ai spus, și celelalte mă bucură, două, în mod special, armonie și prietenie. Armonia între calitățile olfactive și gustative nu e ușor de obținut. Adică noi știm foarte bine că în zona retronazală putem să găsim altceva decât atunci când simțim aroma prin papilele olfactive exterioare. Ori când adulmecăm vinul și după aceea când îl gustăm, constatăm cum crește potențialul olfactiv și gustativ al vinului. Așadar, armonia de care vorbeai e foarte importantă. După aceea ai spus prietenie. Păi, în primul rând, să fim prieteni cu vinul. Dialogul, cel mai important este dialogul fiecare dintre noi cu vinul. M-a întrebat cineva odată, vinul trebuie să fie bun neapărat cu cineva. Da, cu tine însuți, în primul rând. Pentru că vinul e un partener de dialog mai priceput decât orice partener, pentru că orice partener din afară vorbește despre vin, dar vinul vorbește despre el. Noi doi acum vorbim despre vinul Alutus, dar acest vin ne vorbește și mie și ție despre el însuși. Este cel mai bun partener de dialog. Și în jurul lui putem să fim noi doi, putem să fim mai mulți. Într-adevăr, vinul creează prietenie și solidaritate. Dar neapărat vreau să adaug un lucru. Nu aș vrea să-i amăgim pe cei care ne ascultă sau ne urmăresc, pentru că vinul poate să fie mai bun sau mai puțin bun în funcție de compania alături de care ne bucurăm de vin. Așa că e foarte important cu cine alegeți să vă bucurați de un vin bun, cum este în cazul acesta Lutus Primus Cuve Valerius, iar dacă nu aveți un partener pe măsură, mai bine singuri. Important mai bine singur cu vin. Exact. Important este să-l consumați cu responsabilitate. Nemai având multe minute, vreau să te întreb neapărat unde vor găsi cei care sunt curioși să achiziționeze, să se bucure și de la 1 noiembrie, iată, dragă Marinela, vinul va putea fi cumpărat de pe magazinul nostru online, www.avincis.ro, magazinul online. Și tot de la 1 noiembrie, întrucât avem un parteneriat cu Le Manoir, va putea fi găsit la Le Manoir Gourmet Market. Așadar, acestea sunt cele două canale de vânzare pentru această ediție limitată. La Cramă? Dar după aceea, dacă vine cineva la Cramă? E magazinul online și dacă invităm oamenii la Cramă. Dacă sunt la Cramă, fără doar și poate că vor avea prioritate. Cu atât mai mult. Poate și o degustare alături de enologul Andreea. Da, Andreea Privitali, care este o comoară pentru noi. L-ai cunoscut, tu ai sensibilități italiene deosebite și poți să apreciezi calitatea acestui om. E un om care nu are pretenția de a ieși în față, are o modestie extraordinară pe care de obicei enologii nu au. Și modestia lui este direct proporțională cu priceperea. Are o experiență acumulată în mulți ani și în multe locuri din lume, nu doar în Italia, și nu doar într-un singur loc în Italia, a fost și în California, a fost și în Spania și a găsit cel mai potrivit loc pentru el la Vila Dobrușa Crama Avincis, în Drăgășani. Eu sunt, cum să spun, recunoscător lui Dumnezeu pentru că l-am întâlnit pe Andreea Privitali și pentru că facem împreună o echipă foarte bună.
Te salutiam, Andreea. Te salutăm. Îți mulțumesc tare mult, Valeriu, pentru generozitatea ta, pentru că atunci când vorbești atât de frumos despre vin și cu atât de multă și sinceritate, pentru că nu cred că ți iese altfel atunci când vorbești despre vin. Da. E o mare bucurie. Dacă ar fi alt subiect, poate că aș fi mai puțin sincer. Dar să facem și un promo. Cum ar fi? Următorul podcast, cu cine va fi? Cu Andreea? Da. Adică voi urmări cu interes dialogul dintre cele două fiicele mele. Una naturală, una adoptivă. Vă mulțumim că ne-ați ascultat, că ne-ați urmărit. Acest podcast este inspirat de Programul Național Deschidem Vinul Românesc. Vă invit să urmăriți și celelalte episoade ale podcastului Wines of Romania, atât pe canalul YouTube Wines of Romania, cât și în librările de podcast audio, cum ar fi Spotify, Google și Apple Podcast. Ne vedem data viitoare cu un nou episod al podcastului Wines of Romania. Lutus! Lutus!